Stimați ascultători, sunt Ioan Ciobotă și vă prezint rubrica La Ordinea Zilei. Vă rog să fiți cu foarte mare atenție ce vom discuta în continuare în această rubrică. Discutăm despre familia Bodnariu, despre cazul Bodnariu din Norvegia. Pentru cei care nu știți, este vorba despre o familie mixtă română-norvegiană. El, Marius Bodnariu, român, inginer de IT, ea, Ruth Bodnariu, asistentă medicală, aveau 5 copii până în noiembrie anul trecut, când Protecția Copilului din Norvegia, așa numita Barnevernet, au venit și le-au luat cu forța copiii de acasă, fără niciun act de la procuror, de la judecător, de la psihiatru, de la nimic. Pur și simplu le-au luat copiii de acasă, inclusiv pe sugarul de 3 luni l-au rupt de la sânul mamei. Și i-au dus pe toți 5 copiii, i-au împărțit în alte 3 familii surogat. Deci i-au rupt și între ei și de părinți. Cam asta este situația acum. Zeci de mii de oameni au manifestat de-a lungul și de-a latul planetei, din Washington până în Australia și din Oslo până în Roma. Peste tot au manifestat zeci de mii de oameni în ultimele săptămâni pentru acest caz clar de abuz care nu se poate descrie, abuz asupra acestei familii din partea autorităților norvegiene. De ce vă spuneam că este foarte important punctul de vedere pe care îl vom aborda în continuare? Pentru că este dintr-un alt punct de vedere decât s-a discutat până acum în mass media. Și anume un punct de vedere care ține de psihologie, de psihiatrie, foarte clar, foarte bine punctat, apreciat de majoritatea covârșitoare a celor care au văzut acest articol. Este vorba despre un articol intitulat Barnevernet sau Mic ghid de psihiatrie cu sus în jos, publicat de doamna doctor Daniela Mariș. Stăm acum de vorbă prin telefon cu doamna doctor Mariș. Mai întâi, care a fost motivul pentru care ați scris acest articol? Motivația mea a fost legată de situația acelor 5 copii. Este un lucru care te șochează ca părinte, ca medic, ca, om obișnuit. Ți se pare că nu este normal ca așa ceva să se întâmple, că oricât de mari ar fi suspiciunile, nu este normal să se întâmple acest lucru. Asta a fost motivația principală. Care este ideea principală a acestui articol? Ideea principală este că modalitatea de acțiune a serviciilor de protecție socială, de protecție a copilului din Norvegia, denumită Barnevernet, lasă loc pentru multe abuzuri în multe puncte ale procedurilor lor. Acest articol a fost preluat de Evenimentul Zilei și de multe site-uri, Evenimentul Zilei inclusiv în ediția print, în ediția tipărită, cu un alt titlu, Când nebunii pun mâna pe conducerea balamucului și fac experimente sociale, semnat de Adrian Pătrușcă. De fapt, este preluarea articolului dumneavoastră. Mai întâi, felicitări, chiar este un articol bine scris. Dar haideți să intrăm în esența lui. Despre ce este vorba? Punct cu punct. Eu am urmărit situația familiei Bodnariu încă de la primele informații care au apărut pe Facebook și am trecut așa prin câteva stadii de procesare a realității, să spun. Primul stadiu fiind cel de negare. Pur și simplu, imaginea aceea pe care o știam eu despre țările nordice supercivilizate nu se potrivea cu acest act incredibil al confiscării a 5 copii, toți deodată, dintre care cel mai mic fiind încă alăptat la sânul mamei. Am trecut la etapa următoare și am început să mă informez legat de practicile acestei structuri numită Barnevernet. Și au început să iasă la iveală niște aspecte foarte ciudate și niște documente și situații documentate, mărturii ale familiilor care au trecut prin aceleași drame ca și familia Bodnariu și am ajuns să citesc și niște cercetări făcute de oameni de știință norvegieni în legătură cu activitatea Barnevernet. Printre aceste cercetări se numără cea a doamnei Marianne Haslev Scanlon de la Universitatea din Oslo, care a făcut o listă cu 69 de motive ale preluării de către Barnevernet a copiilor. Și printre aceste 69 de motive erau unele de genul:
agentul Barnevernet nu este mulțumit de cum face mama omleta și cât de groase sunt feliile de pâine. Copilul zâmbește străinilor de pe stradă. Bebelușul întoarce fața în partea opusă când e spălat pe față. Tata are o problemă la picior și nu se poate urca pe scară să spele geamul. Bunica copilului nu poate prelua copilul pentru că este prea bătrână, bunica având 54 de ani. Sora mamei nu poate prelua copilul pentru că este prea tânără, ea având 28 de ani. Așa că trebuie să-l preia Barnevernetul. Și o mulțime de astfel de motive, unele dintre ele absolutamente fără nicio logică. Copilul mănâncă prea repede, sigur a fost victima unui incest. Copilul mănâncă prea încet, sigur a fost victima unui incest. Copilului nu-i plac icrele, sigur a fost victima unui incest. Nu știi ce să faci, să râzi sau să plângi când auzi așa ceva. Da. Deci e o nebunie. Da, stând așa și uitându-te la lucrurile astea, te întrebi ce se întâmplă cu logica, unde e logica din toate situațiile acestea. Să iei copilul din familie de la părinții lui pentru astfel de motive. Da, și mai sunt multe altele. Sunt motive legate de motive cumva induse prin introducerea în familiile respective a unor agenți Barnevernet care să supravegheze activitatea părinților și care se găsească nod în papură la orice fel de mișcare greșită. Au fost folosiți, de exemplu, medici și unul dintre aceștia a declarat public și declarația lui este acolo, se găsește pe internet. A declarat public că a fost cumva, nu chiar forțat, dar i s-a indus ideea că trebuie să găsească vreo problemă medicală cu unor copii pentru a putea fi preluat de Barnevernet. Și omul a refuzat, a avut atâta demnitate profesională încât să refuze. Acum, când stai așa și te uiți la lucrurile astea, zici că nu se poate, dar trebuie să treci un pic dincolo de starea asta de șoc și pentru că eu consider că în spatele oricărui experiment, fie el medical, social sau de orice altă natură, stă o teorie anume, indiferent cât de genială sau stupidă ar fi ea, eu am încercat să o descoper pe cea care guvernează această activitate. Undeva trebuie să existe o logică. În spatele acestor lucruri trebuie să se lege cumva. Și am fost orientată puțin în direcția corectă de interesul pe care eu l-am avut încă din facultate pentru psihiatrie. Aș face o paranteză aici. Specialitatea dumneavoastră este medicină de familie. De unde această atracție spre psihiatrie? Ca medic specialist medicină de familie, ești obligat să cunoști cât mai mult, cât poți mai mult, din fiecare specialitate, pentru că ești în permanență expus la situații, la pacienți care au patologie diversă. Toate conferințele noastre generale, conferințele naționale, au și componentă de psihiatrie și eu am mers în mod special pentru că m-a interesat subiectul legat de sindromul de hiperactivitate și dizatenție ADHD, am mers la cursuri suplimentar față de conferințele Revenind naționale. La partea de psihiatrie din acest articol, ce teorie ați descoperit? Ce teorie este la baza acestui experiment derulat în Norvegia? Teoria care stă la baza activității Barnevernet este teoria atașamentului. Teoria aceasta a fost lansată de un psihiatru britanic pe nume John Bowlby și a fost completată la un moment dat de un psiholog canadian, Mary Ainsworth. Ce spune această teorie? Această teorie merge pe model evoluționist și spune așa, că la baza comportamentului relațional al oricărui individ stă o relație de atașare fundamentală, care este determinată genetic, care apare încă de la naștere, atașare care se face față de o anumită persoană, care este cea mai apropiată de copil. Această persoană inițial a fost considerată mama. Ulterior însă, datorită modificării structurii familiei, a fost denumită generic persoană de referință.
Teoria mai spune că această relație de atașare este atât de importantă pentru copil, încât el își va organiza tot comportamentul și toată gândirea în așa fel încât această relație să aibă continuitate. Și această continuitate este esențială pentru supraviețuirea copilului. Copilul chiar va plăti cu deranjamente funcționale păstrarea acestui atașament. Este atât de puternică această relație, încât afectarea ei, ruperea ei, dispariția ei, duce la niște tulburări emoționale și cognitive, mai mult sau mai puțin grave, care merg până în viața de adult și care se traduc prin pasivitate, lipsă de interes sau apatie, prin retardul dezvoltării, întârziere în dezvoltare, printr-o stare de agitație, printr-o stare de hiperactivitate, aici legătura cu ADHD, printr-o lipsă de atenție, mai grav, prin incapacitatea de a stabili relații semnificative și de lungă durată, printr-o instabilitate emoțională și chiar prin depresie. Există câteva tipuri de atașament considerate normale. Unul dintre ele este cel optim, atașamentul autonom, în care copilul este liniștit, este sigur pe protecția mamei, nu are niciun fel de probleme. Există vreo 4 tipuri de atașament care nu sunt chiar optime, dar sunt considerate tot în cadrul normalului. Unul este relațional evitant, unul este nesigur preocupat, altul este neprelucrat și altul se numește neclasificat. Acum, ce se întâmplă este că Barneverne, și eu spuneam lucrul ăsta în articol, pornește de la prezumția de vinovăție, adică de la prezumția că în casa respectivă atașamentul este patologic, nu normal, chiar dacă în acea familie, să spunem, sunt tipuri de atașament neoptime, să zic. Deci, aceste tulburări de atașament patologice se diagnostichează nu de către oricine, se diagnostichează de psiholog sau psihiatru, cu evaluare minuțioasă, care se face cu teste standardizate, se verifică criteriile de încadrare într-o anumită categorie de patologie psihiatrică. Pe baza manualului de diagnostic și statistic a tulburărilor mentale, trebuie să știi, să spui exact ce criteriu din DSM, din ce ediție a DSM-ului ai folosit, dar tratamentul se face numai la indicațiile psihiatrului. Acum, cauzele tulburărilor de atașament patologice ale acestor tipuri care se diagnostichează, se tratează de către psihiatru, sunt 3 mari: neglijența, abuzul sau violența exercitată de persoana de referință asupra copilului. Bun, până aici asta e teoria, dar ca întotdeauna practica ne omoară și spuneam eu, chiar dacă nu ne omoară, atunci spune multe despre noi, modul în care aplicăm teoria. Aici am identificat eu câteva probleme majore și care sunt cauzele unor drame pe termen lung, cauzele unor tulburări ca și consecința a acestor aplicări greșite pe termen lung, care pot să ducă până la cazuri extreme de sinucidere a copiilor, de depresie și de tulburări psihice ale părinților, rămași cu familia smulsă și redusă la zero. Înainte de a trece mai departe, vreau să le reamintesc ascultătorilor, urmăriți rubrica la Ordinea Zilei, stăm de vorbă prin telefon cu doamna doctor Daniela Mariș, care a semnat un articol absolut tulburător, preluat de multe publicații, inclusiv de Evenimentul Zilei, în ediția print, tipărită, despre situația familiei Bodnariu din Norvegia. Revenind la ce spuneați dumneavoastră, vorbeați despre prezumția de nevinovăție. Aș vrea să vă rog aici să dezvoltați puțin. Prezumția de nevinovăție ar trebui să fie aceea care să prevaleze, dar nu este așa. Se pornește din start de la prezumția de vinovăție a părinților. Bun, eu înțeleg într-un fel că datorită unor situații, printre care rata mare sau incidența mare a alcoolismului în țările nordice, se ajunge într-adevăr la situații de abuz asupra copiilor. Dar
modul în care este creată această vinovăție e o breșă spre abuz. Pentru că oricine poate să denunțe, inclusiv anonim, fără dovezi, fără niciun fel de avertisment, să denunțe o familie și asta poate să fie pentru că așa vrea persoana respectivă, că copilul este agresat. Mie mi se pleacă că se pleacă în sens invers, de-aia am spus psihiatrie cu sus în jos, în sens invers față de normal. Se pleacă de la convingerea clară, nedovedită însă, și de nestrămutat, că acei copii suferă de fapt, că sunt atât de abuzați încât suferă de tulburare patologică de atașament. Deci asta înseamnă automat că sigur au fost abuzați, au fost neglijați, au fost loviți, astfel încât trebuie înlăturați din mediul agresiv. Și sigur că dacă mergi în sens invers, după aceea urmarea firească este că trebuie să cauți sau să fabrici dovezi în acest sens. Acum, am spus că pleacă de la niște îngrijorări, așa se numesc, concerns, îngrijorări, presupuneri, exprimate de persoane care de fapt nu au calitatea de a evalua situația din punct de vedere psihiatric. Dar acestor persoane li se oferă recomandarea și puterea de a o face. Și aici este o breșă spre abuz. Asta am vrut să punctez. Fetele Bodnariu au fost luate pe un denunț în care directoarea își exprimă îngrijorarea, între ghilimele, că s-ar putea, deci nu are nicio dovadă, s-ar putea ca fetele să fie disciplinate acasă. Dar că fetele sunt, de fapt, vioaie, sunt creative, sunt așa. Bun. Mai departe, o altă problemă pe care eu am identificat-o este că diagnosticul acesta de tulburare patologică de atașament, care în majoritatea cazurilor este fals, acest diagnostic, pe baza căruia Barnevern, prin agenții săi, ridică copiii, îl pun niște persoane care nu sunt psihiatri. Aici este o altă breșă pentru abuz. Dacă în cel mai bun caz sunt psihologi, din toate relatările practice ale familiilor de până acum, reiese că ei nu aplică nici teste standardizate, nici evaluare repetată, cu stabilirea diagnosticului, cum spuneam, în funcție de toate criteriile din DSM. Și nici n-ar avea cum, pentru că totul se face pe fugă. Se declară scurt, așa stau lucrurile, se iau copiii în regim de urgență. Această preluare în regim de urgență presupune un abuz grav. Acum, ce este interesant este că au fost unii psihologi care au încercat să semnaleze această discordanță între situația familiilor și severitatea măsurilor luate de Barnevern. Dar aceștia au devenit indezirabili pentru sistem. De exemplu, doamna conferențiar Gun Astrid Baugerud de la Colegiul Universitar de Științe Aplicate din Oslo, într-un studiu de psihologie criminalistică, a sesizat, pentru că ea a urmărit, a fost de față la preluarea copiilor în sistem de urgență, împreună cu agenții Barnevern, cu echipele Barnevern, și a sesizat această diferență mare între gravitatea mică a acuzelor și severitatea mare a acțiunilor punitive, a măsurilor extreme luate într-un număr nejustificat de cazuri. Un alt lucru care este deja element medical și de psihologie, felul în care se obțin sau se fabrică dovezile, mie mi s-a părut, și asta am spus în articol, că este o batjocură la adresa psihologiei și a psihiatriei civilizate. Și dau câteva exemple pe care le-am menționat mai sus. Copilul întoarce fața când este spălat pe față de tată. În accepțiunea Barnevern, asta înseamnă că copilul se teme de tată ca să nu fie lovit. Nu este o reacție normală a copilului atunci când îi se pune mâna udă pe față. Fiecare care avem copii știm că copilul întoarce fața când îl speli pe față. Copilul privește cu interes alți oameni de pe stradă. Asta este un pic mai de finețe. Ei consideră că acesta este criteriul A2 din DSM 4, varianta revizuită, și anume sociabilitate indiscriminativă a copilului. Adică copilul este are așa o tulburare patologică de atașament încât de oricine s-ar atașa, numai de cei cu care trăiește în casă nu.
Deci asta este interpretarea și, de fapt, realitatea este că copilul acela își exprimă interesul normal pentru alte ființe, care denotă dezvoltarea neuropsihică normală a copilului. Mama plânge când îi se smulge, un alt exemplu, când îi se smulge copilul din brațe de către Barney-Vernet. Deci, sigur este depresivă, fără nicio evaluare, fără criterii de diagnostic, fără diagnostic diferențial. Sau, mama se declară a fi suferind o profundă ambivalență în ce privește angajarea în relații interpersonale. Dar această ambivalență, tatăl copilului și soțul femeii o neagă. Omul ăla n-a văzut-o deloc. Cât stă cu femeia aia de atâția ani, n-a văzut acest lucru. Dar Barney-Vernet declară că există. Ca urmare, ei declară că mama are o tulburare patologică de atașament ea însăși, care se va reflecta în atașamentul lui copilului față de mamă. Acest aspect este susținut tot de teoria atașamentului, dar este neconfirmat în situația specială despre care vorbim. Pentru ascultătorii care se întreabă, dom'le, sau care spun, asta e o nebunie, cum se poate întâmpla așa ceva? Vreau să vă spun, stimați ascultători, din punctul meu de vedere, aici e o problemă de bani. Barney-Vernetul încasează aproximativ până la 120.000 de euro pentru un copil pe an. Familiile surogat care primesc copiii, primesc concedii gratuite, medicamente la prețuri derizorii. Oamenii respectivi nu mai e nevoie să muncească, iau un copil în plasament de la Barney-Vernet și trăiesc liniștiți. Și, deci, Barney-Vernetul la 120.000 de euro pe an, la 53.000 de copii, de exemplu, o afacere de 6 miliarde de euro. Deci, poate v-am dat o sugestie. Scuzați, doamna doctor, aceasta a fost o paranteză din partea mea. Aș vrea să continuăm acum abordarea psihiatrică. Dar am vrut să nu-i las pe ascultători, pentru că sunt convins că toată lumea rămâne cu gura căscată. Cum se poate așa ceva într-o țară super civilizată cum este Norvegia? V-aș ruga să continuați prezentarea psihiatrică. M-am ocupat puțin și de ceea ce știm din declarațiile familiei Bodnariu și din ce a apărut în presă, din declarațiile delegației parlamentare care a vizitat Norvegia și pe familia Bodnariu. Am analizat puțin felul în care sunt tratați copiii ulterior preluării și o să mă refer și în mod special la copiii Bodnariu. Această modalitate de a gestiona copiii luați este tot o abordare întoarsă pe dos a teoriei atașamentului. Există o intenție evidentă de a rupe atașamentele stabile, bune, normale, optime, formate în familiile biologice și de reatașare de alte familii. Este ca și cum am dezlipi un sticker dintr-un loc și lipim într-altul. Iar chestia asta se numește la Barney-Vernet interesul superior al copilului. Deși există studii care spun că oricât de săracă ar fi familia sau oricât de lipsită de alte resurse, pentru copil, cel mai bun loc unde să crească este în familia biologică, în familia naturală. De ce au fost separați cei 5 frați ai familiei Bodnariu? Pentru că cei 5 frați au vârste de categorii diferite. Se pot popula 3 noi familii cu ei. Sună foarte greu de procesat așa intelectual. 5 timbre, e ca și cum iei 5 timbre și le pui pe 3 plicuri. Așa am văzut eu ceea ce au făcut ei. Copiii au fost grupați, 2 câte 2. Dar interesant, a fost grupați copiii mai mari împreună, mijlocii împreună, iar cel mic separat. De ce? Mi-am pus întrebarea, de ce nu s-a pus fetița mare cu bebelușul, ca să mai aibă și ea grijă de el puțin? Nu. Pentru că teoria atașamentului spune că atașamentul față de familia biologică, atașamentul acela de bază, este în stadii diferite de formare în funcție de vârstă. Fetițele mai mari, Eliana și Naomi, deja au un atașament stabil. De la 5-6 ani în sus se consideră că este deja un atașament stabil. Deci ele au trebuit separate complet de părinți, fără vizitare, fără conversații telefonice, fără cadouri. Ca urmare, ceea ce s-a întâmplat în urma intervenției autorităților române, că li s-a permis părinților să vorbească câte 10 minute cu fetele, a fost o mare concesie și lucrul acesta, din perspectiva lor, nu ar fi trebuit niciodată să se întâmple. Dar s-a întâmplat, grație și implicării celor zeci de mii care au ieșit în stradă.
Astfel că s-au aflat câteva lucruri. În primul rând s-a aflat că a existat o scrisoare a fetelor care a fost împiedicată să ajungă la părinți. Iar una dintre fetițe a declarat că a crezut că, despre părinți, am crezut că urmează să muriți. Deci ele n-ar fi trebuit să aibă niciodată parte de această informație, că părinții lor nu sunt deloc morți. Ar fi trebuit deja să înceapă să-și pună în mișcare mecanismele de reatașare la noua familie, conform teoriei. De asemenea, un lucru foarte important este că în urma interogării fetelor, se știe lucrul ăsta, că una dintre fete a spus, nu mai știu ce să inventez. Deci, copilele acestea au fost supuse unor presiuni despre care nu pot să-mi imaginez decât că sunt extrem de traumatice pentru ele. Vin acum la copiii de 2 și 5 ani. Matei are 5 ani, Ioana are 2 ani. Situația mie mi s-a părut și mai inumană. La această vârstă, teoria atașamentului susține că despărțirile repetate au efect de consolidare a doliului. Ca urmare, mama a fost lăsată să-i vadă periodic, ca ei să dezvolte agresivitate față de ea și apoi să nu mai dorească să o vadă. Pentru că se supără pe ea. Când apare, când dispare, la vârsta asta ei nu procesează altfel decât ca un doliu. Vă dați seama, stimați ascultători, de ticăloșia acestui sistem incredibil? Toată lumea, cu toți cu care am discutat după ce am citit articolul dumneavoastră și am întrebat ce părere aveți despre faptul că autoritățile norvegiene permit mamei să-i vadă pe cei mici din când în când. Și mi-au răspuns, este un lucru foarte bun. Da, pare așa o generozitate, dar de fapt copiii ăștia trebuie să dezvolte agresivitate. Incredibil. Și uitați-vă ce întreabă unul dintre copii. Chiar a spus tati că este dor de mine? Deci el era convins că tata l-a abandonat, l-a părăsit. Da, exact. Cu cel mai mic nici și-au bătut prea tare capul, l-au luat de la sânul mamei, i-au permis cu o altă doză de generozitate să-l viziteze, i-a permis mamei să-l viziteze de 2 ori pe săptămână, pentru că el oricum, dacă rămâne în sistemul Barneverne, nu o să știe niciodată că mama lui a fost Ruth și că tatăl lui a fost Marius. Și aici mi se pare iarăși un lucru foarte grav, faptul că, pe de o parte, pentru ei n-a contat faptul că au riscat retard în dezvoltare. Orice pediatru știe că în momentul în care rupi copilul de la sânul mamei, copilul ăla încetează să crească. Poți să-i dai tu biberon, poți să-i dai orice. Și ca dovadă, copilul ăla nu mai suge la sân când mama îl revede, copilul ăla nu mai zâmbește. N-a contat nici că i-au făcut o tomografie computerizată a întregului organism. Nu știu exact ce fel de imagistică, eu presupun, s-a spus scan, putea să fie tomografie computerizată, putea să fie RMN, probabil tomografie. Și asta se face cu anestezie totală pentru un copil de vârsta lui, că nu stă liniștit. Puteau să-i facă foarte bine. Eu, ca ecografist, spun, puteau să-i facă ecografii care sunt neiradiante în diferite zone ale corpului. Pentru că orice ecografist știe că poți să vezi o contuzie, poți să vezi o ruptură musculară, dacă asta era problema, că a fost atât de agresat încât trebuie să-l verificăm. Nu s-a găsit nimic, niciun semn de agresiune asupra copilului, pentru că el a fost cel incriminat că a făcut sindrom de zgâlțâire. De la o vorbă a uneia dintre fete s-a ajuns la un alt diagnostic pus, iarăși superflu. Acum am mers mai departe cu raționamentul. Dacă această practică de dezlipire de familia biologică și de lipire de o familie surogat, care este urmată de multe ori de transfer la o altă familie și apoi la o altă familie, din câte se mărturisesc copii care au fost în sistemul de protecție Barneverne și au ajuns la maturitate și au revenit la familiile lor inițiale, dacă această dezlipire-lipire ar fi atât de benefică, de ce statisticile recente arată că se raportează un număr de 8-9 decese pe lună ale copiilor aflați în plasament? O rată care este mult mai mare decât a copiilor din populația generală. Datorită suicidului. Exact, da. Și acum vreau să spun exact acest lucru. De ce se introduce în materia de studiu de la Universitatea de Medicină din Oslo, de ce este introdusă materia în cadrul
psihiatriei de ce este introdus subiect despre suicidul la bebeluși și la copii. Eu nu am auzit de așa ceva într-o situație normală. Ce este aia, suicid la bebeluși? Nu știu. Pur și simplu bebelușul refuză să mai trăiască, refuză să mai mănânce, refuză... Da, probabil că da. Cred că asta este, da. Ce a mai reieșit din cercetările mele a fost că a existat o petiție semnată de 40 de oameni de știință, avocați, medici din țările nordice, Comitetul Nordic pentru Drepturile Omului, care a fost înaintată Comisiei de Petiții a Parlamentului European în legătură cu abuzurile sistemului de protecție a copilului din țările nordice. Și a fost menționată și Norvegia printre ele. De asemenea, ce se știe este că Norvegia a pierdut 4 procese la Curtea Europeană a Drepturilor Omului pe acest subiect, motiv pentru care a primit o gradație inferioară în Consiliul Națiunilor Unite. Acestea sunt lucruri pe care nu le-am inventat eu, sunt acolo, sunt acolo. Prima parte a argumentației mele a fost cea medicală, strict medicală. A doua se îmbină cu partea de legislație și, dacă îmi permiteți, pot să spun câteva lucruri și despre acest aspect. Vă rog. Motivele esențiale ale preluării copiilor în regim de urgență sunt cele 3 descrise de teoria atașamentului: neglijență, abuz sau violență asupra copilului. Aceasta, sigur că nu e o problemă în sine. Asta trebuie să fie, să zicem, slujba unui sistem de protecție a copilului, de a-i spune așa. Însă, statisticile publicate de Biroul Național de Statistică norvegian arată că din totalul de motive, și asta este o statistică din 2015, doar 20% se referă la neglijență, violență, abuz, consum de droguri, a părinților în sfârșit, restul de 80% au motive nejustificate. Pe de altă parte, articolele din lege care guvernează activitatea Barnevernet și care sunt cele mai contestate sunt cuprinse sub numărul 4.12, secțiunile A și D. Ce spun aceste secțiuni? Secțiunea A spune așa, că statul poate să preia un copil dacă condițiile fizice și psihologice din mediul de viață al copilului nu se ridică la standardul prevăzut de Barnevernet. De aceea, dacă agentului nu-i place cum face mama omleta, da, ce spuneam mai înainte, sau dacă acesta consideră, și asta este un motiv, nu este o invenție a mea, copilul este luat. Copilul a fost luat pe acest motiv. Cum spuneam, dacă părintele are o problemă temporară la picior, toate acele motive aberante sunt acolo, sunt sub această secțiune A. Deci gândiți-vă, stimați ascultători, vine agentul Barnevernet la dumneavoastră acasă cu intenția clară de a lua copilul și vă roagă să-i faceți o omletă să vadă dacă mama se pricepe să facă o omletă. Și mama face o omletă și agentul spune: nu-mi place cum ai făcut omleta, fluieră după polițiști, după milițieni, după gardieni naziști, nu știu cum să le spun, care îl iau pe copil de la sânul mamei de 3 luni și pleacă cu el pentru că agentului nu i-a plăcut cum a făcut mama omleta. Cam la genul acesta de abuzuri, acest gen de abuzuri permite această secțiune. Vorbim oare despre o țară normală sau vorbim despre, cum spuneați dumneavoastră în articol, despre Kafka? Da, întrebarea este bună. Secțiunea D a aceleiași legi recomandă statului să preia copilul dacă se suspectează că acesta va suferi neglijență sau abuz cândva în viitor. Ca urmare, părintele care provine el însuși din custodia Barnevernet este însemnat cu fierul roșu, cum ar fi, și e considerat la risc. Așa că el, chiar dacă își pune viața în rânduială, chiar dacă face tratament, chiar dacă face orice, nu va avea parte de copiii proprii pentru că deja este cu ștampila pusă. Părintele care a apelat vreodată la Barnevernet, da, este automat trecut pe lista neagră și urmărit până în pânzele albe, da, până la cum își așează hainele în șifonier. Da, deci la propriu. Părinții cărora li s-au luat deja unul sau mai mulți copii, acestor părinți trebuie să le fie foarte clar că toți copiii pe care îi vor mai avea vreodată în Norvegia vor fi confiscați în același chip. Pentru că ei au dovedit Barnevernetului că n-au fost în stare să aibă grijă de primii, deci cu siguranță, da, în viitor vor suferi și aceștia următorii o neglijență din partea lor, așa că trebuie luați.
Totul se întâmplă, toate aceste lucruri se întâmplă fără asistență, fără ajutor, fără consiliere, fără un diagnostic corect, fără un tratament corespunzător. Mie mi se pare ca medic o activitate neprofesionistă, care este prestată de niște agenți fără o pregătire corespunzătoare și care este, și mai trist, deghizată ca interes superior al copilului. Și am spus eu așa, ca o metaforă, glazurată cu o urmă de psihiatrie întoarsă pe dos. Eu așa văd protecția copilului din Norvegia. Acest articol reprezintă opinia mea personală, este radiografia pe care eu am făcut-o în ianuarie, la sfârșitul lui ianuarie 2016, acestui sistem de protecție a copilului. Eu nu neg că acest sistem, imediat după ce a fost înființat în 92, n-a făcut lucruri bune. Problema este că el a alunecat încetul cu încetul pentru că i s-a permis, pentru că n-a avut mecanisme de control și pentru că a avut niște recomandări absurde și a alunecat în direcția asta. Finalul articolului dumneavoastră n-aș putea să-l citesc decât în lacrimi. Există totuși și oameni normali în Norvegia? Există și o altfel de asistență psihiatrică în Norvegia și acesta a fost un lucru pe care nu l-am văzut spus nicăieri, de asta am considerat că trebuie să-l spun. Ruth Johanne Bodnariu, mama acestor 5 copii, este asistentă medicală cu specializare în psihiatrie infantilă. Care între timp a slăbit 8 kg, s-a uscat de plâns femeia. Da. Este specializare pe care a făcut-o, asta dintr-o mărturie a ei personală, a făcut-o din interes propriu, din plăcerea ei, din interesul ei pentru copii. Această femeie, imediat după 90 sau 95, când a avut posibilitatea, a venit în România, a lucrat o jumătate de an înainte de căsătorie și a mai stat 2 ani de zile după căsătorie și a lucrat cu copiii străzi în România. De asemenea, în Norvegia, întoarsă acasă, a lucrat ca voluntar prin intermediul liniei de urgență Kirken SOS. Este un ONG care oferă consiliere telefonică adolescenților care se autoagresează, se automutilează. Și ea a făcut lucrul acesta acolo și pentru activitatea aceasta ea a fost citată în 2012 în cel mai prestigios jurnal de psihiatrie din țările scandinave, Jurnalul de Sănătate Mentală. Șocul meu a fost că pe un astfel de om, Barnevernet o răsplătește luându-i copiii. Eu nu pot să înțeleg. Nu pot să înțeleg. Dacă aici este implicată și răzbunarea personală a unui agent Barnevernet, o fostă colegă de-a ei, cu atât mai rău. Nu știu. Asta se vehiculează această discuție, dar oricum rezultatul este umilitor, spun eu, pentru toată tagma medicală. Ce cumplit ar fi pentru Ruth Bodnariu să primească un telefon de ajutor, de consiliere de la proprii ei copii? Da. Ea nu mai lucrează la momentul acesta, din câte știu, lucra la un spital din Sărde, dar da, ar fi, ce să spun. Mulțumim frumos, Dumnezeu să vă binecuvânteze, Dumnezeu să binecuvânteze Norvegia. Spuneam și cu alte ocazii, îi sfătuim insistent pe ascultători să iubească Norvegia, să se roage pentru Barnevernet, pentru regele Norvegiei, pentru guvern, astfel încât Dumnezeu să facă lumină acolo și să schimbe legile care sunt pur și simplu împotriva lui Dumnezeu și împotriva familiei și împotriva normalității. Mulțumim frumos, stimați ascultători, am stat de vorbă prin telefon cu doamna doctor Daniela Mariș. Am discutat pe marginea unui articol semnat de dumneaei și intitulat Barnevernet sau mic ghid de psihiatrie cu susul în jos, publicat la sfârșitul săptămânii trecute, preluat și de evenimentul zilei cu titlul Când nebunii pun mâna pe conducerea balamucului și fac experimente sociale. Acesta este titlul pus de evenimentul zilei. O radiografie a ceea ce se întâmplă din punct de vedere psihiatric, coroborat cu partea legală în Norvegia, în mod special în drama familiei Bodnariu în acest moment. Aici se încheie rubrica La Ordinea Zilei. Sunt Ioan Ciobotă, vă mulțumesc pentru atenție. Dumnezeu să vă binecuvânteze.